Sfinților și Dătătorul de viață, vină și te sălășluiește într-o noi și ne curățește pe noi de toată întâlnășumea și mântuiește bună sufletele noastre. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, într-un numele Domnului Preacucernice, Părinte, binecuvântați. În noi este Dumnezeu, cu-al Său har și cu-a Sa iubire de oameni, totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Iubiți credincioși, Doamne ajută, bună seara încă o dată! Dăm slavă lui Dumnezeu, cel întreime mărit și lăudat, că iată și în această toamnă am reluat seria întâlnirilor noastre duhovnicești, a conferințelor noastre parohiale, în acest an special dedicat împlinirea 100 de ani de la Marea Unire, acesta fiind anul nostru centenar, 2018. Și iată, în acest nou sezon al întâlnirilor duhovnicești de care vă pomeneam, la loc de frunte vom avea câțiva invitați de marcă, unii dintre dumnealor revenind în mijlocul nostru, așa cum este, de pildă, în această seară, prezența Părintelui Nicolae Bordașiu, Părintele nostru centenar, că i-ar mai fi trebuit vreo 5 ani și jumătate și ar fi făcut la 1 decembrie și Sfinția sa tot 100 de ani. Și vom mai avea și alte seri duhovnicești, însă în această seară vreau să vă pun la suflet întâlnirea cu Părintele Nicolae Bordașiu, care ne va vorbi despre anul 1918 ca fiind cel mai frumos an din istoria românilor, aducând un omagiu tuturor făuritorilor Marii Uniri. Părintele profesor, Părintele Nicolae Bordașiu, a venit și cu câteva cărți. În primăvara acestui an a apărut cartea intitulată Doi unioniști din Husaseu de Criș, preoții Gavril Iovan și Gheorghe Bordașiu, Gheorghe Bordașiu fiind tatăl Părintelui Nicolae Bordașiu, amândoi cei doi părinți, Gavril Iovan, fiul vestitului duhovnic, Părintele Arhimandrit Ioan Iovan de la Mănăstirea Recea, și Gheorghe Bordașiu, tatăl Părintelui Nicolae Bordașiu, iar Gavril Iovan, tatăl Părintelui Ioan Iovan, nu fiul, am greșit, îmi cer iertare, au fost implicați, au fost acolo și atunci, trup și suflet, când s-a realizat Marea Unire. Dar despre acestea ne va vorbi mai multe personal Părintele Nicolae Bordașiu. O altă carte pe care a editat-o, a publicat-o recent, se numește De la Săbolciu la Alba Iulia, Părintele Nicolae Malița. Un alt părinte deosebit care a participat și s-a implicat în și la Marea Unire. Și mai are și alte cărți în lucru, în curs de apariție, Părintele Nicolae Bordașiu, tot pe aceeași temă, a Marii Uniri sau a anului centenar. Duminica viitoare, chiar de cuvioasa Arascheva, tot la orele 18, vom avea invitată pe doamna Iuliana Mateescu, de la Asociația Sfinții Martiri Brâncoveni, care s-a ocupat foarte mult de doamna Maria Brâncoveanu, dar care totodată a reeditat și s-a ocupat îndelung și în detaliu sau îndeaproape de Olga Greceanu, de opera, de viața, opera și activitatea Olgăi Greceanu, despre care va și vorbi duminica viitoare, aici, la orele 18, Olga Greceanu, o poveste patericală fără sfârșit. Peste două săptămâni, duminică 21 octombrie, tot la orele 18, va fi aici, în mijlocul nostru, domnul doctor Pavel Chirilă. Cu toți îl cunoașteți de acum pe domnul doctor Pavel Chirilă, este directorul Centrului Naturalia, Centrului Medical Naturalia,
și totodată fondatorul așezământului medical Hospice Sfânta Irina din Voluntari și a clinicii de la Mănăstirea Nera din județul Caraș-Severin. Apoi, pe 28 octombrie, tot la orele 18, deci peste 3 săptămâni, va fi aici, în mijlocul nostru, Părintele Protoiereu Gheorghe Colțea, de la Bran, Zărnești, de la Moieciul de Jos, care a fost și anul trecut, aici, în mijlocul nostru. De fapt, afară de doamna Olga Greceanu, toți, cum spuneam, revin în mijlocul nostru, au fost și anul trecut. Și dumnealui va vorbi tot despre coloana vertebrală a neamului românesc, acum în an centenar. Mâhnirea sau întristarea, poate prea mult spus mâhnirea, organizatorilor acestor seri duhovnicești și a Părintelui Paroh, bineînțeles, a Părintelui Dinu Pompilu, ca gazdă, ca paroh al acestei biserici, este că aceste întâlniri se organizează cu oarecare nevoință și cu oarecare osteneală și cu implicare și că vin foarte puțin la el. Dacă mai știți și pe alții, care mulți mi-au spus că n-au știut, noi încercăm să mediatizăm, să le prezentăm cât putem de bine. Însă și dumneavoastră, dacă știți sau auziți sau știți că ar fi și alții care ar vrea să vină, să participe la așa ceva și n-au aflat, ajutați-ne și spuneți-le, transmiteți mai departe toate aceste invitații, fiindcă e păcat chiar și pentru invitații care vin și care sunt oameni deosebiți, personalități remarcabile și deosebite, chiar speciale, să vină și să se întâlnească doar cu 2, 3, 10, 15 participanți. Dacă vin mai mulți, și de o parte și alta, prindem cu toții curaj. Și invitații, și organizatorii, și participanții. Dacă sunt puțini, parcă ne descurajăm. Și astăzi, abia se așteaptă să fim descurajați. Unii chiar așteaptă să fim dezbinați, să fim manipulați și să fim risipiți și împrăștiați și să nu ne putem aduna într-o coeziune, într-o comuniune și într-o comunitate. Suntem chemați să strângem rândurile și putem face acest lucru și în acest mod. De aceea, repet, mai spuneți-le și altora să vină la aceste întâlniri duhovnicești, dacă, sigur, sunt interesați sau preocupați. Nu obligăm pe nimeni, nu forțăm pe nimeni, nu impunem nimănui acest lucru. Însă, astăzi, cu toate aceste mijloace de informare și de mediatizare, putem contribui, ne puteți ajuta în acest sens, la a transmite invitațiile sau afișele întâlnirilor noastre duhovnicești online, mai departe și altor drept măritor creștin și bine cinstitor creștin de aici, din București. Părinte profesor, mulțumim din suflet că ați venit. Vă dorim, ne rugăm lui Dumnezeu și vă dorim să vă dea Dumnezeu de aici încolo ani buni și sănătoși. Să vă dea multă sănătate, să vă dea putere, fiindcă Dumnezeu vedem, realizăm, conștientizăm acest lucru că are cu Sfinția voastră, cum are cu fiecare în parte, o lucrare deosebită, o lucrare aparte, o lucrare specială. Și Sfinția voastră puneți și depuneți mărturie, fiind un propovăduitor și un mărturisitor autentic acolo unde mergeți. Sunteți fiind chemat și invitat în multe locuri și onorându-le întotdeauna cu toată dragostea și cu toată căldura și dispoziția sau disponibilitatea Sfinției voastre, fiindcă nu e așa, nu aveți decât 49 de ani, nu 94. Să vă țină Dumnezeu în continuare sănătos, cu trupul, lucid și luminat cu mintea, puternic, întărit și biruitor cu Duhul. Bine ați venit! Doamne ajută, vă mulțumim! Rămâneți jos, vorbiți de jos, îl fixeți.
frații mei, am fost invitat să viu aici la această frumoasă biserică ca să vorbesc în cadrul acesta frumos, maestos, despre cel mai frumos an al istoriei românilor. Și când spun lucrul acesta, nu spun pentru că istoria noastră nu e frumoasă, ba e foarte frumoasă și foarte bogată în fapte mari, dar pe deasupra tuturor, anul 1918 strălucește ca anul care a încununat toată istoria românilor și a adus întregului popor român cea mai mare bucurie și cel mai mare dar pe care l-a dat Dumnezeu pentru suferințele îndelungate de secole a românilor, le-a dat bucuria înfăptuirii unei țări unite sub același sceptru domnesc, unite în aceeași credință creștină ortodoxă, unite sub același ideal de a sluji pe Dumnezeu mai departe în granițele unei țări ocrotite de Dumnezeu și de Maica Domnului, așa cum adesea o numesc părinții călugări, spunând despre țara noastră că este o grădină a Maicii Domnului. Și dacă n-ar fi microfoanele astea care înregistrează, aș spune că în această mare grădină a Maicii Domnului ar trebui să facă și o curățenie mare, pentru că sunt atât de multe gânduri străine de drumul cel bun pe care trebuie să meargă poporul român, mulțumind bunului Dumnezeu pentru darul care le-a făcut acum 100 de ani. Când zici 100 de ani, acum este foarte ușor, dar când te gândești și cauți să simți cum a fost trecerea acestor ani până se împlinească 100, așa cum o sărbăm noi acum în centenar, și ne uităm înapoi cum a fost cealaltă 100 înainte de 1918. Dacă facem o mică comparație între lumea de atunci și cea de acum, ne punem o întrebare firească: unde sunt românii și credincioșii de atunci? Pentru că mă tem că ar fi un răspuns dezolant. Și mă tem că dacă ar fi fost credincioși de acum, cum sunt cei de astăzi, nu s-ar mai fi putut realiza o unire a tuturor românilor. Și să zicem astăzi că anul 1918 a fost cel mai frumos din istoria românilor. Iubiții mei, ca să ajungi să proclami unirea, așa cum s-a făcut la 1 decembrie 1918, s-a parcurs un drum lung pe care românii, deși împărțiți în provincii separate între ele prin grani,
granițe, păzite și atunci nu cu forța și cu strictețea cu care sunt acum păzite granițele, dar în orice caz românii erau împărțiți sub diferite stăpâniri. Erau existente provinciile românești, una care se numea Țara Românească sau Muntenia sau Valahia uneori și care își avea capitala la București sau la Târgoviște uneori sau la Curtea de Argeș, indiferent oriunde ar fi fost, toți erau uniți între olaltă. Apoi era provincia Moldovei, în care dulcea limbă românească a avut un leagăn atât de bine cunoscut de toată lumea și unde au strălucit domnitori ca Sfântul Voievod Ștefan cel Mare sau Petru Rareș sau ca înțeleptul Cantemir, unicul nume de român care figurează pe pereții Bibliotecii Naționale din Paris, alături de cele mai strălucite nume a înțelepților și a oamenilor de știință din vremea aceea. Și încă alții ar putea fi enumerați ca fiind domnitori în Moldova sau ca cei care au plămădit și au făurit frumoasa limbă românească, transcriind-o în graiul dulce al românilor. Apoi era provincia Transilvaniei, care era stăpânită mai rău decât celelalte două, care erau nu sub suveranitate turcească, fiindcă ele nu și-au pierdut niciodată independența. Erau numai sub protectorat turcesc, erau sub suzeranitate, nu suveranitate, sub suzeranitate turcească, plătind pentru această ocrotire, să zicem, un bir destul de mare, dar și aveau independența și domnitorilor. Pe când în Transilvania era o situație foarte tristă. Acolo românii erau iobaci, erau legați de pământ și pământ românesc nu era proprietatea lor, era proprietatea grofilor unguri sau habsburgi, care puteau dispune și de viața supușilor, care erau obligați în schimbul faptului că locuiau pe pământul românesc al lor să plătească biruri destul de grele din munca lor de fiecare zi pentru stăpânitorul, pentru domnul de pământ, cum se spune. Și spre marea mea mirare, erau obligați în contractele pe care le făceau cu stăpânirea să le plătească în cadrul birului până și broaște testoase, care erau un animal așa de rar, dar care trebuiau să-l caute ca să-l ducă stăpânului. Ori aceste trei provincii românești mari, ca să nu vorbim de ele, sunt atașate, apoi celelalte, Bucovina, ținea de Moldova, Banatul și Crișana și Maramureșul de Transilvania. Toate erau supuse aceluiași regim ca și
fiecare de care aparține. Ori în ciuda acestor despărțiri politice, să zicem, nu în sensul politice de astăzi, ci împărțiri administrative, în ciuda tuturor acestor situații triste, românii se simțeau între olaltă întotdeauna frați. Erau conștienți că ei au izvorul din același loc, din ceea ce au fost daco-romani și din aceste două ramuri puternice în istorie s-a născut poporul român, fără să aibă o dată de naștere. Își știe numai Bunul Dumnezeu când și cum a crescut un popor nou cu o limbă frumoasă românească care a moștenit limba dacilor care au fost întotdeauna prezenți pe pământurile stăpânite de români și romanii care au venit și în mare parte s-au așezat aici și din această împreunare de două popoare viteze s-a născut un alt popor care a fost binecuvântat de Dumnezeu cu multă suferință și din această suferință care a durat veacuri s-a întărit convingerea că numai împreună, fiind uniți într-o singură țară, vor putea dăinui în istorie. Și când au ajuns la clipa aceasta mare, a celui mai frumos an din istoria românilor, 1918, în clipele acelea, românii au putut constata că sunt singurul popor din Europa care n-a migrat niciodată, n-a plecat niciodată de pe vatra lui și în ciuda tuturor suferințelor care au venit, au rezistat, au înfruntat vitregiile, s-au întărit din conștiința lor că sunt români și că au aceeași origine și i-a ținut împreună uniți originea, sângele lor daco-roman, i-a ținut împreună limba pe care o vorbeau, limba nouă, românească, și i-a ținut mai ales cea care i-a învățat să creadă în Dumnezeu, unul singur în trei persoane, i-a ținut credința ortodoxă. Și în mijlocul unei mări de popoare slave, în mijlocul unor furtuni care se abăteau din toate părțile asupra lor, această credință ortodoxă i-a ținut uniți, chiar dacă erau despărțiți de granițe, i-a ținut împreună, chiar dacă alții căutau să-i dezbine, i-a ținut dârși în fața pericolelor, chiar dacă posibilitățile lor erau uneori foarte reduse. Dar credința puternică în Dumnezeu și în rolul lor în mijlocul acestei lumi, credința puternică că Dumnezeu le dă și suferința, dar nu mai mult decât poate să ducă. Și în felul acesta au răzbit prin toate furtunile și au ajuns ca la 1 decembrie 1918 să trăiască clipa celui mai frumos an din istoria României.
nu a fost ușor și de-a lungul istoriei noi cunoaștem câte lupte au dus domnitorii români ca să țină împreună pe cei care purtau acest nume de români. Și așa îl cunoaștem pe Mircea cel bătrân sau cel mare, pe Ștefan cel mare, pe Mihai Viteazul, care, cunoscând istoria profundă a neamului românesc, din care dorința de a se uni toate provinciile împreună era o permanență în gândul tuturor, dar nu puteau împlini, și atunci singurul care a reușit să arate oarecum lumii întregi, pentru o clipă chiar, faptul că românii de pretutinde sunt un singur popor, așa Mihai Viteazul a ajuns ca în 1600, în iulie 6, să scrie cel din tâi document în limba română în care se afirma de către un domnitor că este domn al țării românești, al Moldovei și al Transilvaniei. Dar acest vis împlinit atunci n-a ținut decât ca o clipă, fiindcă crunta dezbinare i-a secerat pe toți cei care îl susțineau pe Mihai Viteazul, și el însuși și-a pierdut capul pe câmpia Turzii și în felul acesta s-a destrămat un vis al istoriei, dar care a rămas ca o făclie strălucitoare în istorie și ca un îndemn pentru toți românii să creadă pe mai departe că va veni o zi când ceea ce a realizat pentru o clipă Mihai Viteazul va fi realizat de altcineva pentru veșnicie. Și așa s-a întâmplat la 1 decembrie 1918, în anul cel mai frumos al istoriei românilor. Ca să se ajungă însă la această clipă, a fost o luptă grea, și de aceea unirea cea mare nu este rezultatul unor împrejurări de o clipă, de un moment, ci sunt urmările unei lupte continui prin care românii își arătau dorința de a realiza o unitate politică, o unitate care să-i facă pe români să se simtă la ei acasă pe pământul lor, o unitate prin care toți românii să poată să progreseze, să realizeze ca adevărați stăpâni ai locurilor în care trăiesc. Și de aceea, atât în Muntenia, cât și în Moldova, cât și în Transilvania, luptele pentru libertate au izbucnit adesea în diferite locuri, și răscoalele, cum le spune istoria acestor mișcări trecătoare,
răscoalele țărănești sau chionduse de boieri apăreau adesea, dar nicăieri nu au fost atât de puternice ca cele petrecute în Transilvania. Deoarece în Transilvania înrobirea românilor era mai grea decât în țările românești. Acolo, în țările românești, erau oarecum la ei acasă, chiar dacă erau iobagi, chiar dacă erau legați de moșiile pe care trăiau, dar puteau să vorbească liber, să se închine liber, să-și construiască biserici, dar care să nu treacă de înălțimile moscheilor turcești. În Ardeal însă, suferința era grea, fiindcă o impuneau străinii, care nu numai că își luau roada muncii, dar își luau și dreptul de a vorbi și de a te închina în propria ta limbă. Și de aceea, în Ardeal, până târziu, n-au existat episcopi, deși până la 1700, întreg poporul din Ardeal mărturiseau credința ortodoxă. Oriunde ar fi românii, toți erau ortodoxi. Dar preoții lor erau hirotoniți, fie în țara românească, care cum ajungeau sau dacă fugea câte un ori episcop, așa numeau episcopii care umblau prin țară, care le rânduiau preoți și de aceea erau preoții destul de rari și nu cu învățământ puternic teologic cum sunt astăzi pregătiți preoții în atât de multe școli de teologie. Erau mai puțin învățați în cele ale cărții, dar mult mai puternici în cele ale sufletului și ale inimii. Erau mult mai legați și de credință și de neamul lor românesc. Și de aceea erau și capabili de jertfă și de luptă, pentru că a lupta din toată inima, cu tot entuziasmul, înseamnă a te jertfi. Dacă erai împins, atunci erai un sacrificat, dar nu erau împinși. Pe toți îi purta aceeași năzuință și același ideal pentru a ajunge împreună cu toți frații români de pretutindeni și de aceea când nu mai puteau răbda, atunci se răsculau și atunci se întâmplau lucruri triste și vătămătoare, pentru că erau și ucideri și de o parte și de alta și atunci erau sacrificați uneori oameni nevinovați pe care întâmplarea îi aducea în calea răsculaților și vinovați nu erau nici răsculații, nici asupritorii, ci erau împrejurările politice pe care nu le puteau schimba, deși doreau din toată inima să se unifice țările românești. Ce era însă caracteristic pentru vremurile acelea era faptul că erau toți entuziaști în lupta lor.
Nu se gândeau câteodată când porneau la drum, nici ce vor mânca, nici cu ce se vor îmbrăca, dar afirmau puternic dorința de libertate și mai ales de a se putea închina în legea lor. Fiindcă în Ardeal, unde erau mai multe naționalități conlocuitoare, erau trei naționalități care au făcut unio trium naționum, unire între ei, între unguri, germani și ceilalți, ca să-i asuprească pe români. Și pe ei nu-i primeau cu aceleași drepturi pe care le aveau cele trei naționalități. Și de aceea românii s-au simțit întotdeauna nedreptățiți și dornici de a se schimba. Și cei care au luptat mai mult pentru a deschide ochii românilor de orice orientare ar fi fost, de orice situație socială, că erau țărani, că erau târgoveți, că erau intelectuali, cei care realizau oarecum o unitate între toate aceste forme de existență, erau preoții. Și în ciuda faptului că foarte târziu au ajuns să primească învoirea de a avea școli pregătitoare pentru preoți și pentru învățători, cei care au fost la aceste școli au devenit ca niște apostoli, așa cum Mântuitorul și-a trimis apostolii în mijlocul lupilor, fără traiste și fără toiag. Așa și preoții și învățătorii români aveau de luptat cu sărăcia și cu nevoile, dar n-au renunțat niciodată la lupta lor de luminare a satelor. Și în felul acesta, românii, ascultând de acum slujba în limba lor românească, ascultând predicile și învățăturile pe care le răspundeau preoții, au ajuns să simtă și să trăiască dorința de a fi o țară unită. Și îmi vine în minte acum să spun că întâi preoții românilor erau pregătiți mai ales în mănăstiri, erau puțini în mănăstiri. Mai apoi învățau la Karlovici, la Patriarhia Sârbească, dar acolo nu li se spunea că sunt români și că ar trebui să fie uniți, ci se spunea doar că sunt datori să creadă în credința ortodoxă. Însă au obținut prin lupta lor dreptul să aibă o școală pregătitoare de preoți la Sibiu și mai apoi o școală pregătitoare la Arad, până când s-au înființat și altele mai târziu. Pentru unitatea tuturor românilor a venit însă în 1700 o lovitură grea. Până atunci, în istorie,
în valul acesta de greutăți pe care le-au avut de înfruntat, cu năvăliri, cu hoaie de barbari care au trecut peste țară, românii de pretutindeni au rămas mereu ca și pietroaiele care rămân puternic stabilite în locul lor după trecerea revărsărilor de ape, pentru că erau puternic legați de pământ. Și în Transilvania, unde Imperiul Habsburgic, Imperiul Austro-Maghiar, era stăpânitor, se tot întrebau cum ar putea să ajungă să-i stăpânească oarecum și pe români. Și ei aveau ca deviză niște vorbe latine care zice divide de impera, împarte și stăpânește. Dar cum să împarți pe români care au înaintat în istorie ca niște bolovani, încât nu i-a putut desface nimeni niciodată? Și atunci au găsit modul în care îi poate despărți și învrăjbi mai ales. Și atunci le-au promis unora dintre români care vor trece și vor mărturisi credința catolică și vor deveni părtași unei uniri cu Roma, le-a făgăduit că le vor da libertăți și drepturi ca celor trei națiuni stăpânitoare. Și în felul acesta s-au găsit și o seamă de nobili de origine română care și-au părăsit credința ortodoxă și 38 de protopopi care au semnat actul de trecere la forma uniată. Și astfel s-a făcut la 1700 cea din tâi spărtură în unitatea românească, care era sub toate formele, și politică, și de credință, și de limbă, puternică și de nedespărțit. Ori atunci, la 1700, s-a rupt această unitate, s-a întemeiat în mod paralel o ramură de biserică hibridă, care nu era nici catolică, nici ortodoxă, și au zis română unită cu Roma, greco-catolică. Și dezunirea aceasta, iubiții mei, a avut urmări până în zilele noastre. Că și acum, față de orice situație, tot dezbinați să rămâne. Și în lupta pentru unitatea românilor a fost totdeauna o diferențiere dacă ești unit sau dacă ești ortodox. Cu toate acestea, românii au fost înțelepți și n-au ținut seama de greutățile acestea. Și le-a dat Dumnezeu îndrumători și profesori, cum au fost la Arad, la școala pregătitoare de preoți și învățători, profesorii Roman Ciorogaru și Vasile Magra. Acești doi oameni înțelepți și buni români au ajuns
să fie stăpâniți de dragostea de țară și de biserică, mai mult decât de dragostea de propria lor viață. Ei și-au dăruit cu tot sufletul luptei pentru unitatea românilor. Pe vremea aceea, iubiții mei, biserica era factorul cel mai puternic care lumina viața românilor greu încercați și luptând pe locurile lor de existență. Biserica din fiecare sat, atât cât era de săracă și neputincioasă, fiindcă toți erau pe pământ românesc, dar stăpâniți de grofii străini care le luau tot rodul muncii. Din ceea ce le rămânea, ei își susțineau și își construiau biserică și școală. În biserică să participe la slujbe, să se împărtășească și în școală să se lumineze ca să poată scrie și să citească. Și toate le plătea biserica, adică comunitatea credincioșilor. Ei contribuiau din puținul lor, dar de aici un pic, de acolo un pic, și se făcea suficient ca să poată construi biserici, să plătească existența unui preot și a unui învățător confesional, fiindcă școlile erau ale bisericii, ale confesiunii ortodoxe și aveau aprobarea și recunoașterea statului maghiar și erau controlate din când în când ca să nu facă agitație împotrivă. Dar subtilitatea cu care știau preoții și învățătorii să lucreze i-a făcut ca să poată depăși greutățile și să creeze între români un curent puternic de dorință de a se uni cu țara, încât neexprimat puternic în manifestări, el era latent și puternic în fiecare dintre românii existenți atunci. Și a trebuit doar să vină clipa favorabilă care s-a creat prin războiul întâi mondial, când de la 1914 la 1918, când a început acest război care a dus la destrămarea imperiilor. Imperiul Austro-Maghiar s-a prăbușit și după el și Imperiul Rusesc, și țarismul a căzut și a venit o altă năpastă, s-a instalat în Rusia bolșevismul ateu și iarăși o altă năpastă pe noi. Dar în Ardeal, aici unde școlile de teologie au propovăduit credința ortodoxă curată, nealterată de alte învățături, dar odată cu ea a propovăduit și dragostea de țară. Și de aceea profesorii căutau să insufle credincioșilor aceste două aspecte ale vieții: puternică credință și atașament de Biserica Ortodoxă și puternică credință în realitatea neamului românesc și în dorința lor de a se uni
De aceea, episcopul Roman Ciorogar a devenit episcop mai târziu, scrie într-o carte ce iubirea de neam nu se poate despărți de iubirea de patrie. Sufletul ei trebuie să fie sufletul neamului românesc. În acest suflet românesc să ne unim ca patria să fie una pentru tot, un templu sfânt pe al cărui altar se aduce jertfă neprihănită a euului nostru bun. Să facem religie din patriotismul nostru, precum am făcut religie din naționalismul nostru. Iubiții mei, alături de el era și profesor Vasile Manca, despre care un elev de-a lor, Gheorghe Ciuhandu, ajuns preot bătrân și cu responsabilități, scrie într-un loc, zice, când îi auzeam vorbind, îi idolatrizam. Așa erau de pătrunși de cuvintele cu care vorbeau. Așa erau de puternici în cuvântul cu care ne împărtășea din dragostea lor ca să aprinde dragostea noastră și pentru biserică și pentru neam. Și-au făcut, așa cum spune episcopul Ciorogaru, au făcut altar din dragostea de neam, altar din dragostea de biserică. Și așa s-a putut ajunge ca în 1918 se poate aduna la Alba Iulia peste 100.000 de români care se proclame într-un singur glas: vrem să ne unim cu țara și fără condiții. Și-am subliniat acest fapt fiindcă acolo au fost prezenți și uniții, și greco-catolici, care puneau condiții, spunea întâi să se facă independența Transilvaniei și după ce se face independență să se unească cu țara. Și atunci ortodoxii și-au impus punctul de vedere și au respins acest fapt și au zis: vrem să ne unim cu țara fără condiții. Și asta a biruit și s-a proclamat la 1 decembrie 1918 pe câmpul lui Horea de la Alba Iulia această dorință a tuturor. S-a realizat unirea cu țara mamă și în felul acesta a devenit anul 1918 cel mai frumos an din istoria românilor. Până atunci n-a fost decât o clipă trecătoare proclamația lui Mihai Viteazu, dar acum a devenit o forță care s-a impus în fața lumii, fiindcă la Alba Iulia n-a fost numai o adunare a 100.000 de oameni, ci a fost o adunare de reprezentanți a milioane de locuitori românei Transilvaniei, la care s-au adăugat și din celelalte ținuturi, pentru că în clipele acestea de destrămare a Imperiului Habsburgic și a Imperiului Rus, cel din tâi, cea din tâi bucurie a unei exprimări a unirii a venit din partea basarabenilor, care la 27 martie 1918, în sfatul țării, au proclamat și ei dorința de a se uni cu țara. Și aceasta
pentru că nu erau acum numai basarabeni, erau și români ardeleni care au fugit din țara românească, ca bunoară Onisifor Ghibu, care era din mărginimea Sibiului, dar își trăia viața în Basarabia și împreună cu cei care au condus atunci viața românească în Basarabia, Vasile Stroiescu Bunoar, un nume care nimeni nu-l prea știe, doar cei care vor trece pe lângă Foișorul de Foc vor vedea alături o stradă pe care scrie strada Vasile Stroiescu, se vor întreba cine o fi fost și ăsta. Vasile Stroiescu a fost un basarabean, un om foarte bogat, un moșier, dar care avea o imagine atât de frumoasă a ceea ce înseamnă a fi român, încât din bogăția lui a făcut să ajungă ajutoare și la școala teologică din Arad și la o bucățică de țară românească care se numește Beiuș, unde eu am avut bucuria să fiu elev de școală acum 75 de ani. Acum 75 de ani am terminat liceul și am locuit într-un internat care a fost construit cu ajutorul acestui Vasile Stroiescu. Din Basarabia a ajuns până într-un târg pierdut și care n-a venit întâmplător, ci a aflat că în orășelul acesta mic, Beiuș, greco-catolicii au întemeiat un liceu care anul acesta împlinește 190 de ani și care a fost făcut ca să-i facă pe ortodoxii care veneau la școală să cunoască religia greco-catolică, să despartă de biserica ortodoxă. Și ortodoxul Vasile Stroiescu din Basarabia a venit ca să construiască un internat în care să fie întreținuți elevii de la liceu ca să nu fie dependenți material de greco-catolici. Și alături de Vasile Stroiescu atunci, în martie 27, a mai fost și acest Onisifor Ghibu, care era din mărginimea Sibiului, cum am zis, și care împreună cu un localnic, Pan Halipa, Pantelimon Halipa, și cu Ion Buzdugan, care va deveni mai târziu președintele Curții de Casație din țara românească, în sfatul țării și cu toți reprezentanții, au fost cei din tâi care au proclamat dorința românilor de a se uni cu țara românească. Și mai târziu, din Bucovina, glasul celor asupriți, care acum când se derâma Imperiul Habsburgic, au putut să-și exprime dorința și bucovinenii din țara fagilor au proclamat și ei dorința de a se uni cu țara și un român care îi reprezenta Iancu Flondor, a venit cu petiția scrisă și semnată de toți reprezentanții românilor, au venit la Iași și a fost ca un medicament pentru cineva bolnav și muribund. Pentru că atunci, în plin război, regele Ferdinand și toată oastea s-au retras la Iași. Era înainte de frontul de la Mărășești, Mărăș și Oituz. Și atunci i-au venit ca și cu medicament întăritor și au prezentat regelui dorința bucovinenilor
de a se uni cu țara atunci când Imperiul Habsburgic se derâma. Și atunci s-au adunat și la Alba Iulia românii din tot Ardealul și prin 1228 de reprezentanți aleși în mod liber, democratic, am zis în cuvintele de acum, să-i reprezinte pe ceilalți sute de mii și milioane prin hârtii semnate pe care din fiecare parte a Ardealului le-au dus acești reprezentanți care s-au unit la Alba Iulia în Sala Unirii, cum se numește astăzi, sala în care s-a ținut adunarea și unde, sub președinția unui român luptător pentru unitate, George Pop de Băsești, a cărui nume poartă toată stradă de lângă Foișor, de lângă Spitalul Foișor, George Pop de Băsești a prezidat această adunare care a proclamat unirea cu țara românească. Și erau acolo pe estrada ridicată în mijlocul poporului după ce s-a ținut adunarea care a analizat validitatea reprezentării tuturor românilor ca să poată să proclame unirea, atunci s-au așezat pe o estradă în fața mulțimii reprezentanții religiilor. Erau episcopii ortodoxi, era Ioan Pap, episcopul de la Arad, și Miron Cristea, episcopul de la Caransebeș, era episcopul Demetriu Radu și Iuliu Hosu de la greco-catolici și toți ceilalți reprezentanți ai românilor și unde diaconul Vasile Goldiș, secretarul episcopiei de la Oradea, care și a redactat o proclamație către popor, a citit această proclamație aclamată de toată mulțimea care a auzit-o și din clipa aceasta s-a creat noul stat român, o Românie mare întregită, o Românie cum n-a fost niciodată decât o clipă trecătoare sub Mihai Viteazul, o Românie care a dăinuit de-abia 22 de ani, fiindcă dintre toate popoarele lumii, singuri rușii n-au recunoscut niciodată tratatul de pace care recunoștea granițele României mari. Și de aceea, în 1940, au cerut să ocupe din nou Basarabia și partea de nord a Bucovinei, așa cum o țin și astăzi dependentă Basarabia, ca să nu poată fi una cu țara românească. Și frații mei, sunt îndreptățit să vorbesc în fața frățiilor voastre, deși așa de puțin, fiindcă eu am în ascendenții mei pe tata mai ales și pe bunicul care au participat la Marea Adunare de la Alba Iulia și s-au
alăturat tuturor celor care au zis vrem să ne unim cu țara. Și în acest registru pe care îl intitulează Cronica Parohiei, scrisă de tatăl meu, mult după ce a trecut vremea în 1978, dar e cutremurător să citești după atâția ani, după 100 de ani de la unire, după ce au trecut, câți au trecut până când tatăl meu a fost prezent acolo, el era în al 80-lea an de viață când a scris lucrul acesta. Și te cutremur când vezi cu câtă dragoste și cu cât entuziasm alergau românii sute de kilometri ca să poată ajunge la Alba Iulie. Ori astăzi, cu durere, vedem că ne e greu să cobori din apartament, să te duci la 20 de metri la școală, să pui da pentru ceea ce te îndeamnă biserica și ar trebui și conștiința fiecăruia, fiindcă ceea ce se petrece acum la referendum nu este un vot politic, ci un vot mai mult religios, fiindcă votăm și recunoaștem, creștini fiind, recunoaștem ceea ce a făcut Dumnezeu. Că a făcut Dumnezeu bărbat și femeie, care să-L ducă viața împreună, crește și vă mulțiți și stăpâniți pământul. Acest lucru îl recunoaștem în referendum de acum, fiindcă păcatul îi face pe mulți dintre oameni să uite că depind de Dumnezeu și că viața lor nu este decât o scânteie pe care Dumnezeu o va stinge într-o zi. Dar cât rău fac aceștia pentru sufletele oamenilor și oamenii nu-și dau seama cât depinde de votul de acum atitudinea viitoare acestor detractori ai credinței străbune. Și dacă aș sta să compar entuziasmul cu care au mers atunci, fără să gândească ce li se va întâmpla, bună oară strămoșii mei de la Oradea au parcurs sute de kilometri cu trenuri neîncălzite, era decembrie, și pe ilustrata care s-a păstrat de atunci, episcopul Miron Cristea este acoperit cu o pătură luată dintr-o căruță, că era frig sărac. Și toți câți au venit acolo și din mai apropiere sau mai departe, au venit cu căruțe, unii pe jos, unii cu mâncare puțină în traistă. Și spune tatăl meu acolo, în cronica lui, atât de frumos, toți moții s-au încolonat sub comanda ofițerilor și ei au păstrat ordinea, fiindcă în timpul acesta hoardele de bolșevici din armata care se destrăma a Ungariei erau potrivnici românilor și căutau să le facă rău. Ori moții s-au organizat militărește și au păstrat ordinea în timpul acela când totul se destrăma. Dar dragostea de țară și de biserică i-a făcut pe toți să fie atât de puternic în dorința lor de a exprima unirea cu țara, încât au învins orice greutăți care au fost în calea lor.
Iar noi astăzi nu putem învinge comoditatea ca să mergem să votăm. De aceea, fratele, dacă e cineva între frățiile voastre, chiar cât sunteți de puțini și n-ați votat încă, să mergeți să votați. Și un vot contează. Poate că e tocmai cel care face majoritatea necesară acestui moment. Fiindcă noi n-avem cum altfel în zilele noastre să ne arătăm dragostea față de țară, față de biserică. Ne luptăm cu tot felul de greutăți. Ne asmuțim între noi cu tot felul de invective și în loc de idealuri naționale și frumoase, sunt tot felul de invective, de tâlhărie și de trădare, de câte altele, care n-ar avea loc într-un popor despre care, la un moment dat, un geograf german spunea că e un popor unit și cultivat până la cel mai înalt grad al civilizației. Așa era poporul român înainte de a fi fost deteriorată viața lui morală de puhoiul bolșevic care a fost. A fost un moment încă în istorie, în 1948, când era o dorință națională de a se schimba viața. Ori atunci au venit slugile bolșevismului și i-a băgat în închisoare pe toți cei care s-au manifestat potrivnici regimului comunist. Și vă este cunoscut, frăților voastre, suferințele celor din închisori, de la Iud, de la Gherla, de la Pitești mai ales, de la Mislea, unde femeile atât de delicate ființe au avut ele de suferit temnițele acestea grele. Și cu toate acestea ne bucurăm și astăzi când vedem pelerinajele care se fac la Sfânta Curioasa Parasteva, unde merg zeci de mii de români la mănăstirea de la Micula, în Ardeal, când iarăși vezi mii de oameni care merg și se prosternă și merg încojurând biserica în genunchi și se roagă lui Dumnezeu. Și toate locurile, și mai ales e impresionant modul în care maramureșenii, acești daci liberi, își manifestă și acum credință. Iar noi, ceilalți, stăm și tăcem astăzi cât ar trebui să fim atât de entuziaști și să spunem în gura mare și puternică, votând că vrem, acum nu să ne unim cu țara, deși și acum sunt Basarabia și Bucovina departe de unitatea românească. Și, iubiții mei, așa cum am spus, sunt îndreptățit ca urmaș al acestor câțiva pe care i-am cunoscut, tatăl meu mai ales, care, în afară de faptul că mi-a istorisit oral multe din aceste întâmplări și dacă am avut curaj și eu să înfrunt urgia comunistă și să fac închisoare, să lipsesc
16 ani de viață, e pentru că m-am cuminecat, să zic așa, cu dragostea de biserică și de țară, a părinților, a bunicului și a celor care i-am cunoscut. Fiindcă am scris o carte în care ziceam, doi unioniști din Husaseu de Criș. Husaseu de Criș este un sat pierdut pe malul Crișului repede. Preoții Gavril Iovan și Gheorghe Borgaș. Aici, în acest sat, am stat ascuns 5 ani de zile. Și nu m-a trădat nimeni. Eu ziceam că nu mă știu decât câteva familii. Dar când am fost arestat, mai bine de jumătate din sat se întrebau când vine rândul să fie arestat. Fiindcă toți știau, dar nimeni nu m-a trădat. Ori în acest sat a fost tatăl meu originar din acest sat, iar Gavril Iovan era tatăl părintelui arhimandrit Ioan Iovan, a cărui nume legat de mănăstirea de la Vladimirești, pe care comuniștii au spart-o cu tancurile, apoi a ajuns și a întemeiat mănăstirea de la Recea, de lângă Târgu Mureș, și tatăl meu. Iar a doua carte este preotul Nicolae Malița, bunicul meu după mamă, care era preot atunci și împreună cu ei au fost la Alba Iulia și vine a treia, fiindcă una e albastră, una e galbenă și vine și roșie, ca să fie tricolorul ca în flamurile acestea de la Alba Iulia, unde va fi vorba despre preotul Iosif Tărău și Pavel Malița, care nu e altcineva decât tatăl celui care a fost ministru al învățământului într-o vreme, în perioada comunistă, și ambasador la New York și la UNESCO, și care a murit în anul acesta, în 20 mai, și care a scris o carte, Secolul meu scurt, în care se presimțea că nu va ajunge 100 de ani, a trăit numai 91, și care acolo istorisește clipa în care el, ca student, a trecut în tabăra comunistă. Și zice în cartea lui Secolul meu scurt, când a auzit de hotărârea mea, au venit la mine trei prieteni și spune ea acolo cine, între care și unul student la teologie, acela era meu. Dar ceea ce subliniez eu și ceea ce a fost de subliniat în toată activitatea, el zice, cei trei au ales calea eroică. Că toți acești trei am făcut închisoare. Iar eu am ales calea pragmatică. Și el s-a socotit mai bine orientat și a fost un român ascuns în învățătura comunistă, în conducerea comunistă, dar a lucrat cu conștiință de român. Că tot ceea ce face, o face pentru țara lui românească, nu pentru regimul comunist. Și tatălui a fost un om foarte credincios și membru al oastei Domnului, cei care știți ce a fost asta într-o vreme. Și în memoria lor, în luna trecută, în septembrie, am ridicat în satul meu natal
un monument, monumentul Marii Lumini, unde în mozaic, ca mozaicul frumos care ieși la această biserică, în mozaic am făcut portretele episcopilor care le-a fost învățători și profesori acestor preoți luptători pentru unitatea poporului român pe care i-am pomenit. Și pentru aceasta, iubiții mei, este anul 1918, cel mai frumos an din istoria românilor. Să dea Dumnezeu ne fie de învățătură pentru toți și dacă e vreunul dintre dumneavoastră care n-ați votat încă, până la ora 9 încă se mai poate. Să nu lăsați să treacă ziua. Sănătate și bucurie să vă dea. Vă mulțumim din suflet, Părinte Profesor. Să știți că noi vă așteptăm și vă invităm și la anul. Și suta de ani ai Sfinției voastre să o prăznuim și aici, când va fi, la sorocul potrivit. Părintele Profesor a adus toate aceste cărți, le aveți acolo, este un stand amenajat, ele pot fi cumpărate și, cum spuneam, vă așteptăm deci și la celelalte întâlniri duhovnicești, fiindcă, repet, ele se fac cu osteneală și cu deranj și cu, chiar și cu cheltuială, dacă vreți să fim sinceri, să recunoaștem. Dacă mai sunt și alții care vor să vină, chemați-i, aduceți-i, îndemnați-i să vină, încurajați-i, fiindcă dacă vom fi tot atât de puțin, la anul nou vom mai face, nu vom mai organiza aceste seri duhovnicești, fiindcă numai să lași lumina aprinsă în acest moment, în această biserică, gândiți-vă ce înseamnă în 4 duminici, în 4 seri, în cele 4 seri ale unei luni, deci pe lună cât costă sau cât se adună. Și repet, e descurajator pentru toți, dacă suntem puțini, că și așa, cum spuneam, unii abia așteaptă să fim cât mai puțini până să nu mai fim deloc, haideți totuși noi să ne încurajăm, să ne îmbărbătăm și să ne mobilizăm, să ne trezim odată, să ne redeșteptăm, să ne revenim în firea noastră cea normală, dacă îmi dați voie la a face acest pleonaz. Mulțumim încă o dată Părintului Profesor care dimineața a slujit, a avut o zi plină, cu mare alminteri în fiecare zi, un program încărcat și care totuși a primit cu multă dragoste și a acceptat cu deosebită disponibilitate să fie în seara aceasta aici, în mijlocul nostru, prețuindu-l în mod deosebit și pe Părintele Paroc, Părintele nostru Paroc, Dinu Pompiliu, care i-a fost elev la seminar. Sfinția sa n-a putut fi prezent fizic aici, în mijlocul nostru, în aceste momente, însă m-a rugat să vă transmit tot respectul, toată considerația și toată prețuirea, așa cum îi se cade, dacă vreți, unui elev la adresa unia dintre mari și deosebiții săi profesori. Facem rugăciunea de încheiere, fotografia de grup, binecunoscuta sau tradiționala de acum fotografie de grup, după care vă rugăm să reașezăm scaunele la locul lor, însă fără a le trage, trebuie ridicate, trebuie duse pe sus. Facem rugăciunea cu toții, cum am făcut și la început, spunem axiom. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Cu toți, cu vine-se cu adevărat să te fericim pe tine, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată, Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât luminii și mai mărită, fără de asemănare de serafinii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vece vecilor. Amin. Doamne mărește, Doamne mărește, Doamne mărește, în numele Domnului Preacurgerii, Părinte, binecuvântați! Pentru rugăciunile Sfinților,
Amin. Toate aceste seri duhovnicești vor fi încărcate, postate, foto, audio, video și pe site-ul parohiei noastre, parohia-servant-vodă.ro. Haideți să facem aici, în față, fotografia de grup și să ne ajutați să așezăm și scaunele. Vă mulțumim frumos!